27. Spune. Și zice așa, după o reducere de preț egală cu 8%, un aspirator se poate cumpăra cu 322 de lei. Deci, noul preț... Da, prețul aspiratorului devine 322 de lei. A. Calculați prețul inițial al aspiratorului. Adică. Formula. Adică N ori 8 supra 100. N ori 8 supra 100. Egal cu cât? Egal cu 322, prețul ăsta... Miruna, ești de acord? Ăsta e prețul? N ori 8 supra 100 reprezintă cu cât s-a redus. Dar nu-i noul preț. Noul preț trebuie să scădem din ăla care a fost inițial. Nu. Cât s-a fost redus? Adică e minus 322. Deci, corect este N, N minus N ori 8 pe 100. Egal cu 322. Dar nu e clar aici, adică nu cred că o să țin de N minus. Păi, uite-te așa. Ori de câte ori calculăm, din formula noastră, ne facem la formula aceea, N ori sau X, pe supra 100, egal cu, cu N, ales, nu? Asta da? Ori pe supra 100, egal cu N, nu găsim prin el, el reprezintă care este procentajul din N. Valoarea procentajului din N. Bună ar când zic așa. N egal cu 50. Da? N egal cu 50. 10%. 10% din 50. Ca să văd cât reprezintă 10% din 50. Înseamnă că pe 50 îl înmulțesc cu 10 supra 100. 100. Simplificăm, iar ne dă 5 și facem 50 minus 5. Și a venit 50 minus 5. Dacă a scăzut. Dacă a crescut, deci 5 ăsta reprezintă cât la sută din număr. Asta a făcut și un profesor acolo. A făcut da? Bine, adică deci nu ori 8 pe 100 reprezintă cu cât s-a ieftinit. Păi și nu dăm N ori 8 pe 100 egal cu N minus 322? Cum? De ce nu facem N ori 8 pe 100 egal cu N? N ori 8 pe 100 egal cu? N minus 322. Cu N minus 322, ziceam. Deci N, N, o secundă, N ori 8 pe 100 egal cu ai zis tu, cu N, minus 322. Este același lucru, măi. Este același lucru. Pentru că, da, este același lucru. N minus N supra 8. Așa, dar eu am gândit-o în felul ăsta. N minus reducerea egal cu așa ceva. Și tu ai zis tu același lucru. E același lucru pe una. Da? E mai ușor. Ți se pare mai ușor? Să zicem, este. Dar asta înseamnă reducerea. Da. Eu văd mai dificil, dar tu dacă vrei așa, n-am nimic împotrivă. Însă mai interesant ar fi fost deodată, în loc de 8 pe 100, să fi zis complementarul până la 100. 92 pe 100. Că doar dacă am redus cu 8%, au rămas 92. Da. Și atunci, N ori 92 pe 100 este egal cu 322. Așa, da, domnul profesor. Da? E da. Mai logic, parcă. Mai da, că din 100 cădem practic cum s-ar zice pe 8. Pe 8-ul acela. Aha. Este și ca, exact cum aș fi avut același numitor copii. Dacă aici am plătit cu 100, mai copii. Păi uite asta ți-i explic, domnul profesor. De ce nu mai scazi acum? Uite, când aduc la același numitor, din 100 de al din minus 8 N, fac 92 N, măi. Practic e aceeași chestie. E aceeași chestie. Da. Dar ca să nu mai aduc din N minus, că am văzut pe tine te obosește chestia asta. Când sunt minus, când sunt plus. Dacă tu reții ce ți-am spus eu acum, că asta reprezintă reducerea,
Și ca să vezi cât o mai rămas, e completarea de până la 100%. Adică 92, ca și cum aș fi adus la același numitor. Da, e corect. Este compusă din două bucăți. Prețul la care a rămas, adăugat prețul reducerii, valoarea reducerii. Și atunci, cum cu atâta s-a redus, au rămas 92, nu? Din 100 scădem 8, 92. Și atunci, 92 8, ori 92, ori 92 pe 100, egal cu 322. Dar, repet, este același lucru de aici. Că aducând la același numitor, 100 m minus 8 m, face 92 m. Da? Supra 100. Și acum, echivalent, ce fac aici? Amplific 100. Amplificăm cu 100 și bine, ne. Dar mai dacă mai poți face niște simplificări pentru la lista. A, da. Putem să facem 92 împărțit la 100, adică să simplificăm cu 2. Prin 2, da? Da. Și să avem 4. Cred că prin 4 biruna merge. Merge și prin 4. 4, 9, 9 de 2 ori și în 12 de 3 ori. Supra 25. Egal cu 322. Și zici-mi acum, Veruna, te rog. Nu ori 23 pe... Nu ori 23, egal cu 322. Egal cu 322. Ori 25. Da. De unde avem că 322 ori... 25, să mulțim acolo și vine nu ori 23. Egal cu? N ori 23 egal cu 8050. 8050 cu calculatorul. Dar la clasă nu ești cu calculatorul. Eu n-aș da voie nicio clipă să facă chestia asta. Știți de ce? La fizică. La fizică, dar la mate? La mate nu. Nu vă dă voie, ce să faceți voi. Neapărat, păi ăsta este rostul. De ce să la matematică? Faci și mulțire acolo, că ai șansă să greșești. Da. Ai șansă să greșești și de aceea. Deci cât o dată și ca să mai pierd. 8050. Și atunci ne va fi egal cu... 8050 350. Egal cu 350 lei. 350 lei. Lei. Dar ce prețul aspiratorului? Prețul inițial. Foarte important. Prețul inițial. El a fost la 350 și s-a aplicat o plasă de reducere și l-a salvat la 322. Așa scădere de 350 și 322 reprezintă 8% din suma aceea. Și mai este și B. Da. Care este cel mai mic număr natural P, pentru care, după o reducere cu B% a prețului aspiratorului, astfel încât aceasta să coste mai puțin de 300 de lei. Deci mai este care este cel mai mic număr natural P, pentru care, după o reducere cu B% a prețului aspiratorului, astfel încât acesta să coste mai puțin de 300 de lei. Deci spuneam așa. Mai ce ești tu? Astfel... Cât ajută să-i aplicăm cu 350? Deci 350. 350. Păi cât la... Deci care este cel mai mic număr natural P, pentru care, după o reducere cu P% a prețului aspiratorului, da, astfel încât, zice, acesta să coste mai puțin de 300 de lei. Bun. Deci spunem așa, 350 ori... Cum cât? Am găsit noi prin 92? Am scăzut... Da, s-a făcut 100 minus 8. Am scăzut din 100 pe acest P. Mai puțin, da. Mai puțin. Deci vine 100 minus P, supra 100. Ori 100. Da? Și se coste mai puțin... Mai puțin de 300 de lei. Trebuie să fie mai mic rezultatul de 300 de lei. 300. Deci ce am făcut eu? La 350, l-am înmulțit cu procentajul acela... Da, l-am ajuns la... De ce 100 minus P? Da. Nu, că am zis că 92 spre 100 putem să scriem direct, facem 100 minus. Nu. Așa a fost în problema anterioară când am găsit, știu, pe 8. Da, dar aici acum
nu știu, un pe. Dar îmi doresc să coste mai puțin de 300. Doar atât vreau. În final să mă duc la un preț mai mic decât 300. Adică ce procent să-i aplic eu de scădere, așa înțeleg eu, da. Ca să coste mai puțin de 300, că de dacă am aplicat 100%. Poftim? Deci 100 minus P? Păi deci 100 minus P? Exact cum am făcut aici. Cum am făcut aici? N înmulțit cu 92. Fiindcă l-am știut pe P, 8. Da. Și am scăzut din 100 pe 8. Acum neștiindu-l cine este P-ul acela, P-ul este... Din 100 am scăzut pe P-ul acela. Simplificăm 100 cu 100. Dar stai puțin, nu minus fată. Simplificăm 100 cu 350. Așa, da. Da, deci hai să o gândim. Deci astfel, domnule, ce înseamnă asta? Ce vă zice vouă? Ce procent să-i aplicați voi de reducere? Nu? Da. Cât la sută să-l reducem ca să obținem un preț? Și după reducerea aceea cu... Care sunt posibile variante de reducere? Ce P poate să fie? Care exact sunt valorile lui P? Exact. Păi asta vă întreabă. Asta face, da? Asta vă face. Ca să înțelegeți. Deci, care sunt variantele lui P? Nu mai știu pe P de data asta. P poate să fie 7, 8, 10, 20 și el spune vezi tu până unde poți urca cu P-ul ăsta, care sunt variantele, încât la momentul în care calculez să obții prețul mai mic decât 300. Până în 399. 299 și mai departe, orice alt preț. Deci 35. 35. Ori 100 minus P. Minus P. Supra 100. Mai mic decât? Pe 10. Cam simplificat 0. Asta de aici, da? Da. Mai mic decât 300. Pe urmă, prin 35 cu 10 simplificăm iarăși. Cu 5. Cu 5. Și vine 7. Da? Și aici 2. Da, și o să avem 7 ori 100 minus P, adică 700 minus P. 700 minus 7 P. Minus 7 P. Că 7 P ăsta se adresează tuturor la fără. P 2. Supra 2. Mai mic decât 300. Aplicăm 300 cu 2. Da. Și vine 700. 700 minus 7 P mai mic. 700. Minus 7 pe mai mic decât 600. Mai mic decât 600. Și acum trecem pe 700. Scădem din ambii membrii 600. Da. Deci scădem 600 din ambii membrii. Deci avem 100 minus 7 pe mai mic decât 100 minus 7 pe mai mic decât 0. Mai mic decât 0. Adunăm 7 pe în ambii membrii. Deci adunăm 7 pe. Și-ar veni 107 pe, no, decât 7, nu, 100 rămâne, 100 mai mic, 100 mai mic decât 7 pe. Da? Și acum P egal cu 100 împărțit 0. Ba nu. Deci împărțim totul prin 7. Da? Și de aici rezultă, dacă împărțim totul prin 7, cât vine? 100 supra 7, mai mic decât P. Și acum, atunci, 100 împărțit la 7, cât face? Face o dată, în 10. Face 14 virgulă. 14 virgulă, cât face? 2, 8. 28? Da. 14 virgulă, cât? 28. 28. Dar cum P, e natural, parcă a spus, nu? Nu. Nu zici, adică stai să vă mai citesc. Da, da. Care este cel mai mic? Da. Da, da. Cel mai mic număr natural? 14,5. Da, natural. Corect. Și acum P trebuie să fie mai mare decât 14 și ceva. Adică 15. 15 și ceva mai mare. Deci P aparține mulțimii valorilor. 15, 16, până la... 99. Până la 100 chiar. Chiar 100. 100%, adică... Să fie mai mici decât 300, nu știu dacă chiar să fie 0, nu, merge așa. 15, 16, 17 până la 100. Astea sunt valorile care ne trimit spre P, care să mai asigure prețuri mai mici decât 300. Și dacă verificăm așa e? Păi sigur că da.
Deci dacă ne ducem și facem verificare și mulțim acolo, totdeauna așa ne va da. Astea sunt valori. Da. Hai să mai vedem încă o dată problema. Iarăși, n-am reușit să prindem foarte bine, adică cum e luna, n-am reușit să prindem foarte bine formula asta. Fără formula aceasta, dacă încercați să faceți ceva, nu reușiți niciodată. Trebuie să am învățat. Da, vedeți că... Partea aplicativă, că trebuie să o punem în practică, o cam vorbim. Așa. Că confundați restul cu... Râul ăsta, n-ați înțeles... Bine, acolo, aici, acolo. Râul acesta este rezultatul aplicării procentului din N. Cât reprezintă din N procentul respectiv. Da? Iar dacă acolo e vorba de un rest, trebuie să scazi din numărul dat N, să scazi pe N ăsta găsit. Care se zice valoarea procentului. Iar dacă spune crește N, adunăm ce am găsit aici. Da? Sunt cele trei probleme, le-am văzut acolo. Când ți se dă N și P, găsește R, valoarea procentului. Când se dă N și N, găsești procentul. Când se dă procentul și când găsești pe N. Da. Deci, cele trei variante trebuie muncit. Acasă ce aș face eu? M-aș duce, nu ca ețelul. M-aș duce la proful ăla, că explicații și vorbele și tot efortul meu, numai film se văd. Voi deocamdată nu că profitați de faptul că stați aici, dar acasă, și te rog, Mihaela, face acest exercițiu ca să vedeți care este saltul. Este imens. Lucru, lecția făcută aici, o revedem acasă o dată, de două ori, de trei ori. Pasajul acela care nu a fost înțeles, acolo, acasă, aveți șansă să prin efort propriu. Hai să mai vedem încă o dată. De ce n-am înțeles aici? De ce nu e clar acolo? Atunci, lecția, cum se spune, având și explicațiile toate, toate vorbele mele legate, o parte din ele e uitat. Ai scris acolo ceva pe căițel. Deocamdată mergi mai pe căițel și asta nu-i bine deloc. Faci abstracție că există lecția pe internet. Asta nu-mi place. Vă spun, nu-mi place. Am avut tot timpul discuții și am spus, dar voi nu înțelegeți că tocmai cantitatea de informații este acolo pe internet, comparație cu ce aveți pe caiete, nimic. Da? Asta a fost... Asta a fost tema. Terminăm cu algebra, poate o geometrie. Hai să vedem. La geometrie ce avem? Au temă deja. Au temă, da? Da. Dar când aveți? Mâine aveți sau poi? Nu, poi mâine, dacă nu e și așa, dacă nu mergem la școală... Stai să mai zice că nu știu problemă în geometrie. Hai că n-a venit... Care problema zi? N-a venit Andreea? O problemă. Deci de la pagina 167, exercițiu 21 și 23. Acum 21 și 23 de 7 stele, copii. E, atunci la revedere. 21 de 3 stele. Nu la revedere, stați jos, că habar n-am ales. Stai opa. Hai să facem pe 21. Hai să vedem. Și mai întâi pe ăla mai greu. Da, două. Mai pe ăla mai greu mai întâi. Haideți, pe 21 sau pe 23? Pe 23. Domnul profesor, facem... Nu, facem... Pe 21. Nu ne ducem deodată în vârful copacului. Ai înțeles? Ca să poți urca pe scară de la ultima treaptă, trebuie să le iei de jos. Corect. Așa este. Se dau dreptele paralele A paralel cu B. Și secanta D. Deci, două drepte A. 21 de la pagina 167. Deci... Două drepte paralele. Da. Și secanta D. Ca în figura de mai jos. Domnul profesor, vă dau, aveți pagina 167. Pagina 167. Da? 167. Numai că A e cea de jos și B e cea de sus. 167. Problema? 21, da. Deci A-ul, când ducem exact la autor, A și B, da? Se dau dreptul A și B, de aia se calcă. Iar B, B, M și C, M sunt bisectoarele unghiurilor alterne interne. Deci B, M, uite al care sunt unghiurile alterne interne? Sunt... alea din interior. Da. Deci de o parte și de partea și cu ăsta, da? Da. Și ducem bisectoare. Dar mai sunt unghiuri alterne interne, în afară de ăsta.
Păi și ăsta două, da. Ăsta și cu ăsta. Da. Da? Le luăm pe ăsta două, așa bătând manual. Și ducem, le ducem punctate. Deci bisectoarea asta taie pe A în M. Iar bisectoarea cealaltă taie pe B în N. Demonstrați că BM paralel cu CN. BM BM paralel cu CN. Ale. O, dar mai era ceva. În ipoteză. Hai să scriem din problemă. Mai e nimic, scriem. Ipoteză. Ce se dă din nu, ipoteză? Orientezi tu la unghiul, de-aia v-a dat așa și a ăsta. El vede că mai este un A mare pus pe dreapta B și de aceea el zice mai era ceva pe drept. Era un A mare pus pe dreapta B. Aici până la da, și un D mare pus pe dreapta aici, A. Aici. A. Dar nu spune vreo legătură, ci probabil pentru, zice că unghiul și el pentru a putea citi. Unghiul, exact. În ipoteza, de avem așa, că A. A paralel cu B și secanta D. D secantă. Da. Face avem că B, M și... aici e notat cu ceva? B. Aici e B. Acolo e B. Și aici e A. Ce? B, M. B, M. B, M. E bisectoarea, da? Bisectoarea unghiului, să-l citim prin trei puncte, A, B, C. Bisectoarea unghiului, A, B, C. B, C. Asta a fost motiv pentru care așa l-am. Iar CN, da. Bisectoarea unghiului, BCD. BCD. Demonstrați că BM paralel. Asta este ipoteza, da. În concluzie. Să arătăm că BM este paralelă cu CN. Paralelă cu CN. Deci BM paralelă cu CN. Asta trebuie să arătăm noi. Păi din BM... Adivisăm. Da, ce bine ar fi dacă le-am încărcat la întregul de complet, de două, trei ori... Nu așa, pentru paralelism nu așa trebuie nimic. Dacă... Când avem două segmente să fie complet. Două unghiuri. Deci, dacă am găsit pentru paralelism, zicem așa, dacă am găsit noi pentru aceste două drepte care să fie paralele, să vrea să fie paralele, o secantă, pentru ele o secantă, și am arătat că o pereche de unghiuri alterne interne sau alterne externe sau corespondente sunt congruente, le-am obligat să fie drepte aceste paralele. Da? Știm așa, două drepte sunt paralele, dacă și numai dacă. Găsim perechi de unghiuri alterne, corespondente și congruente. O pereche se găsește. Dacă sunt paralele, toate perechile sunt congruente, iar dacă două sunt congruente, ele sunt potrivite. Din B, în bisectoarea lui A, B, C, avem că... Deci B, M, fiind bisectoarea lui unghiului A, B, C, da? Avem că A, B, M, e congruent cu B, C, B, am să zic 1 și 2. Ca să meargă repede. B1 congruent cu B2, da? Bun. Și mai avem și că CN e bisectoarea lui BCD, de unde rezultă că BCN e congruent cu... BCN, da, congruent cu... E congruent cu NCD. Că sunt deschis, da? Da. Deci BCN... E congruent cu... BCN, adică C1 cu C2. Da. C1 cu C2. Acum, secanta care le taie e BC. Secanta care le taie este BC. Și dacă ai reușit tu să arăți că ce unghiuri să fie unghiurile MBC cu NBC. MBC cu NBC, ele apare în interior, de o parte și de alta, ar fi alterne, interne. Și dacă ar fi și congruente, le-ar obliga. Pe cele două drepte să fie paralele.
Deci e planul bun. Adică fii atent ce, ce bine se duce pe probleme. Spre așa, pentru a arăta că astea două sunt paralele, îmi trebuie o secantă și o ia pe aceeași secantă, că îi face serviciu, adică aceeași dreaptă D, care am, de care am vorbit în problemă. Și dacă pentru aceste două drepte, uite, le duc cât vrei tu de mult, pentru aceste două drepte, secanta asta, sigur că determină perideunghiul alternitele alternitele, dacă vor fi și congruente, și ea se fixează C1 cu B2. Dar nu putem să fie așa, fie unghiurile B, ăsta, B, C, E, și unghiul... B, C, E, și B, C, E, da. Și B, C, E, da. Păi B, C, E, ăsta așa, și B, C, E, ăsta care vine aici. Ce poți să spui despre aceste două unghiuri? Doar că sunt suplimentare, formează împreună 180 de grade. Da. E dus în dreapta asta, așa, în prelungire. Dar n-ai un argument. Mi-e trebuie așa cum a spus ea. Pentru aceste două drepte și secanta de aici, să găsesc perechi de unghiuri, altele interne, altele externe, corespondente, care să fie și congruente, atunci, gata, le-am obligat să fie paralele. E mai bună variantă aici. Sigur că da. Ea fructifică, nu degeaba, zice. Nu degeaba mi-a dat bisectoare. Corect. Înseamnă că bisectoare împărătăță unghiul două, unghiul ăsta, cu ăsta e congruent. La fel își nu-i face. Dacă cumva ăsta tot ar fi cât ăsta tot, atunci și jumătățile lor ar fi congruente. Păi acolo nu se formează în... Deci dacă unghiul ăsta tot A, B, C cu B, C, D ar fi congruente, atunci și jumătățile lor sunt congruente și problema ar fi foarte clară. Păi nu putem să spunem pe ele. Dar uitați-vă la ipoteză. Ce a spus autorul? Că A paralel cu B... Nu degeaba! A paralel! Adică... Și D secanta. Da. Și ce se întâmplă dacă două drepte paralele? Adică... Ai deschis mâna și-s paralele și stai de o secantă. Adică ori unghiul alterne interne, alterne externe... Toate perechile, alterne interne, alterne externe, corespondente, toate sunt congruente două cu de două. Și deci unghiul ăla, A, B, C, este congruent? Spune? A, B, C. Este congruent da. Cu B, C, D? Da. Cu este. B, C, D? Da, pentru că sunt alterne interne pentru cele două paralele. Și mai zice că B, M, bisectorul lua B. Păi acum, dacă B, M, bisectoare, l-o împărți pe tot în două. Înseamnă că bucățica asta, numai două, e cât aia și dacă numai la ea mă refer, e jumătate din tot. Da. Da. Iar pe partea asta altă, C, N, e bisectoare înspre ea. Înseamnă că 1 cu 2, altfel spus C1, este jumătate din, ce? Din tot unghiul, da? Și cum unghiul tot, ce? Era cât ăla tot din beta interne pentru cele paralele și jumătățile lor sunt congruente. Că dacă ai două unghiuri congruente și dai în două, fiecare, nu? Jumătățile sunt tot congruente. Și acum, pentru situația asta, pentru drepturile acestea, unghiurile acestea, jumătățile astor două congruente, și ele sunt congruente. Și ele, ce calitate sunt privite aici pentru paralelele acestea? Alterne interne. Și atunci, cu ce se întâmplă o secantă care conduce la, tăind două drepte, conduce la unghiurile alterne interne congruente? Atunci? Atunci dreptele sunt paralele. Nu problemă. Hai să redactăm. Cum redactăm acum? Așa? Aici e problema. Demonstrați. Ziceam. Miruna, hai pentru că e, e pornit bine pe problemă. Fie triunghiul MBC cu MBC. Nu triunghi. Nu. Fie unghiul. Miruna, plecăm. A paralel cu B. Da. Așa zice. A paralel cu B.
și desecantă, acolată, rezultă? Rezultă că unghiuri alterne, externe, alterne, interne. Dar și vorbim de A, B. În cazul nostru, da, A, B, C. A, B, C. Rezultă că unghiuri A, B, C. Congruent cu B, C, D. Cu B, C, D. Și cum sunt alterne? Alterne, interne. Alterne, interne. Da. Dar și jumătăților sunt congruente. Da. Deci de aici rezultă că și A, B, C, pe 2, A, B, C, pe 2, congruent cu B, C, D. A e paralelă cu B. A paralelă cu B. Zicem ipoteză. Ce înseamnă? Și dreaptă de secanta D. Da. Asta e secanta. Ia să vreau de o parte. Uite, două drepte, trate de secanta. În ce caz sunt ele paralele? Problema, spune că sunt paralele. Sunt paralele. Unghiurile lor toate sunt congruente. Toate pe care, adică ăsta de aici cât cu ăsta de aici. Astea alterne interne, da? Da, alterne interne. Tot așa, și cu astea două congruente. A, deci când două drepte sunt de secantă, mereu... Și să spune paralele. Dar să fie paralele. Când două drepte paralele sunt tăiate de secantă, unghiurile alea sunt congruente. Foarte important. Așa și așa, uite la mine acum, vezi? Astea două drepte nu mai sunt paralele. Tăi de secantă formează alterne interne, alterne externe, corespondente. Dar nu mai sunt paralele. Dar nu mai sunt congruente. Unghiurile. Da, nu am... Trebuie să găsim unul din ipoteză. În ipoteză se spune că dreptele sunt paralele. Asta înseamnă că unghiurile sunt congruente. Deci în loc să spună că unghiurile sunt congruente, spune paralele, gata, tu știi. Tu trebuie să știi că unghiurile sunt. Tocmai am făcut demonstrația asta. Da. Și acum, deci, tot unghiul ăsta de aici, A, B, C, cu B, C, D, nu, la astea ne-am oprit noi, dar nu dintr-un alt motiv, pentru că ducem bisectoarea. Exact. Ăsta e motivul. Sigur, ne puteam opri și la unghiul ăsta de aici, unghiul ăsta de aici, alterne externe, la corespondente ăsta cu ăsta de aici, dar nu-mi place mie, că eu vreau pe ăla două, pentru că duc bisectoarele și ele trebuie să fie paralele în etapa următoare. Și tu te văd foarte bine cu bisectoarele, ce fac? Patru, două, da. Deci dacă ele sunt congruente, rezultă că și jumătățile lor sunt congruente. Adică B cu D, adică C1 cu C2 și B1 cu D. Adică jumătatea lui B poate să fie B1 sau B2. Și jumătatea lui ăsta, a lui C, poate să fie C1 sau C2. Eu însă mă duc la jumătatea lui... Care mă interesează. M, B, C. Da. Deci rezultă, de fapt, că M, B, C, e congruent cu unghiul M, B, C, cu B, C, congruent cu B, C, N. Dar pe ele, chiar spuneți-mi cuvinte, pot să fie privite, aceste unghiuri privite, ca unghiuri alterne interne, pot să fie privite, aceste două, da? Pot să fie privite ca unghiuri alterne interne pentru dreptele. Pentru dreptele care BM și CN. BM și CN tăiate de secanta. Care secantă? BC. Și din ce rezultă? Deci, acestea pot fi privite ca unghiuri, pot fi ca unghiuri alterne interne, trebuie să spun, da? Ca alterne, unghiuri, da. Uite, ca unghiuri alterne interne pentru dreptele BM și C. Tăiate de secanta BC. Da. Deci rezultă că... Rezultă că în situația asta le obligă, da? Doar ce sunt. BM și cu paralelă. BM și cu CN sunt paralele. Da. BM paralelă cu CN. Pentru că are, vezi? Ai găsit o pereche de unghiuri congruente. Alterne interne.
Să demonstrezi că e congruentă B, M, cu C, N? Nu. M, B, C, cu B, C, N. M, B, C. Păi i-am spus că ele mari erau congruente, Miruna. Ăsta tot era cât ăsta tot. Da. Jumătățile lor sunt congruente, adică asta de aici. Deci congruentă este sectoare. Da. Da? Da. Și dacă jumătățile sunt congruente, chiar asta îmi place, că jumătățile sunt acum predicte ca fiind unghiuri alterne interne pentru cele două. Adică, bisectoarea împărțită în două și atunci sunt și paralele. Corect. Le obligă să fie paralele. Sunt paralele tot din cauza că sunt două drepte, dar din secant, iar aici calitatea lor de alterne interne, alterne interne pentru dreptele acestea, da? Alterne interne, pentru dreptele acestea tăi de secanta, face ca îndată cele două drepte să nu mai fie oarecare, ci să fie paralele. Deci, și pe asta rezultă că BM paralelă cu C. Nu. Da? Da. Cu asta încheie problema. Deci, copii, aici a fost foarte simplu. Foarte simplu problema. Da, dar până când să ne dăm seama... Deci două drepte, sunt, două drepte tăiate secante sunt paralele, dacă și numai dacă. Ori sunt alterne interne, alterne... Ori, dacă și numai dacă... Sunt alterne, sunt descoperim unghiuri alterne interne, alterne externe. Alterne externe, dar să fii congruente. Sigur că da. Dacă sunt paralele, poate cele 6, 4 sau 5 perechi de unghiuri sunt congruente, iar dacă descoperi din cele 4, 5, 6 perechi. Câte sunt oare cu perechi? Sunt 2 în interior, 2 exterior, 4 și cu 2, 6. Corespondentele. Corespondentele iar sunt de 2. Da. Deci, găsim în total, din cele 6 perechi, doar 2. O singură pereche se găsește. Ori alterne interne, ori alterne externe, ori... Atunci dreptele devin paralele. Una, dacă găsim. Nu, deci, găsim nu pe toate. Invers, când sunt paralele, toate sunt congruente. Da. Iar reciproc, înapoi, dacă o singură pereche e descoperit, fie cea de calitate de alternitele, fie de alternitele, fie de corespondente congruente, gata, dreptele sunt paralele. Asta e toată problema. Da. Depinde ce situație ai. Noi aici am avut, inițial am avut paralele, tăi de o secantă, sigur că aveam toate perechile de alterne interne, alterne externe, corespondente, toate erau congruente. Da. Dar pe mine nu mă frământa celălalt, ce, doar acestea două, că pentru... Din ce motiv ăsta două? Pe ele le dau un două de bisectoare și chiar bisectoarele pe urmă trebuie descoperit că sunt paralele. Și de aceea aici mă concentrez. Nu mă interesează corespondent, nu mă interesează nimic. Astea sunt pentru mine. Corect. Deci paralelismul mi-a anunțat că astea două sunt congruente. Sigur că sunt și astea congruente. Sigur că sunt și astea. Și corespondentele. Ăsta cu ăsta. Dar nu mă frământă. Unghiuri de acestea, pentru că în etapa următoare, despre ele trebuie să arăt că sunt paralele. Corect. Mai avem o problemă, dar facem mâine. Facem mâine. La revedere. La revedere, dragi, ne oprim aici.